cei care se mai joacă Clash, dacă știți de treaba asta că pe site-ul celor de la Supercell poți lua Diamond Pass-ul mai ieftin. Uite, aici e peste 53 de lei și pe Clash Royale este 60 de lei. De seama, e mult mai bine să le iei de pe site-ul lor, că e mult mai ok, mult mai ieftin și economisești. Cât o fi acolo, nu contează, dar economisești bani. Dar eu mi-am luat PS-ul ăsta, fiindcă eu mă joc șah, am fost la concursuri. La ultimul concurs am luat locul 2 și am o pasiune foarte mare legată de șah și așa că am să-mi iau PS-ul, fiindcă are și turnul ăsta și skin-ul pe turn cu șah. Și de seama, mai costau să joc. Și da, chiar îmi place ce dă. Mai zic de evoluția aia, recruți. E destul de bună, da, e destul de bună. Hai să iau aici ordurile. Țin minte că pe vremuri costa 25 de lei. Acum au schimbat. Unul e mai ieftin, unul e mai scump. E evoluția, mamă, bă. Să vezi ce rup cu evoluția asta, ești prost? Bă, pare rău de cei care nu au evoluția. Foarte broken am dat de ea. Chiar m-am enervat. Și e un deck. Sper că încep. Bineînțeles că eu joc competitiv. Eu la orice joc sunt competitiv. Să fiu eu primul mereu. Că nu-mi place să pierd. Dacă pierd, mă antrenez până te bat. Sau până câștig și... Da, meciul ăla... Bă, am dat de unul cu evoluție și a pus și 3 mușchetire la pot. Bă, n-ai ce să faci, mai ales în deck-ul meu. Unde n-am splash damage să dau pe Royal Recruit și pe 3 mușchetire. Am numai Fireball și logo care pot să fac asta. Da, vară meciul să vedeți cât de bună e evoluția pe recruți și după aia jucăm și meciul. Deci Crash a spus că bagă pe shop să cumperi cu gemuri, evoluție. Da, nu am văzut. Chiar nu am văzut asta. Bineînțeles că nu a anunțat de pe canalul lor de YouTube, a anunțat nu știu cine care lucrează la staff, ci că băi,
Și acum nu cred că lucrează la stat. Da, îmi spunea că în loc de 6 părți de evoluție, acum o să fac 4. Acum ci că primești și din chesturi. Ai o șansă să spui din chesturi. Bă, nu știu, nu. Nu știu cum o să fie. Asta trebuia să fie când s-a apucat PES Royal-ul. Că l-a spus dinainte de PES Royal, adică a anunțat. Și am văzut că are destul de mulți subscriberi. Și chiar a crescut, înseamnă că la mea strâng gemuri. Chiar că eu nu strângeam, m-am apucat să mă joc Mega Draft Challenge. Îmi place super mult. Sau nu Mega Draft... stai, cum se numește? Da, Mega Draft Challenge, da. Bă, super mișto challenge-ul. Înainte nu-mi plăcea, dar acum, fiindcă am oportunitatea să-mi aleg ce cărți vreau eu, cu tactica pe care o am, în același timp să mă pot uita la ce alege adversarul, să contracarez deck-ul, e foarte, foarte mișto. Hai să dăm mai repede aici. Bă, dacă te chesturi, bă, m-a copiat la cap. Uite cât gold am și fii atent. Da, înainte de PES au dat ei leak la un site unde faci un puzzle faci un puzzle pe Clash Royale și îți dă gold. Da, eu am făcut puzzle-urile și mi-a dat absolut nimic. Am dat de 7 ori, băi, ți minte cum am animat, am dat de 7 ori acolo pe claim, am să iau și eu reward. Mică, nu mică, unii au luat doar puțin, unii au luat ca mine nimic, unii au luat tot goldul. Dar nu-mi place. Da, asta e deck-ul. Am zis că vă arăt meciul, dar nu vreau să joc și eu cu asta. Asta să cumpăr partea asta de evoluție, nu? Până mai să cumpăr. Am cumpărat de aici. Vreau să fac o legendară. Axada, bă, nu pot am noi, nu. Dacă le cumpăr. Cred că pot să-mi dau ogri la toate cărțile de aici. Să facă level 55. Peter Remo. Carte foarte bună. Heal Spirit. Da, cărțile sunt în decurile de top și de-aia am dat upgrade. Să mai dau la ceva, mai am la ce?
Vreau ceva de aici să upgradez. Da, ori ăștia, ori execuționerul. Dar nu pot la execuționer. Da, vreau ori breakers-urile cu un gol. Băi, o afacere bună să cumperi, că sunt foarte ieftine legendarele. Acum, înainte erau 40.000, acum 10.500 și foarte bine. Unde să mă ori breakers-urile cumva polanele? Bă, băgați și pula, mă ori breakers-urile pulii, unde să mă, frate? Bă, da. De trecut s-a... Bă, ori am trecut peste de 7 ori. Bă, dă-i mă cu aia la aia. Bă, elixir. Așa. Păi m-am făcut. Hai mă, coaie, dă-o pula mea de treabă, nici acum n-am făcut mă level 55. Da, video ăsta e numai cu opening, cu... Păi n-am jucat deloc, mă, frate. Dar n-ai bă să joc și odată, pula mea. Bă, deci fii atent, că mie nu vine să dau ultimata. Nu vine să dau ultimata, deci... Bă, ce bine am făcut, bă. Credeam că pune ceva ca să oprească Golden Knight-ul ăla, n-a pus nimic, mă, a pus mai fără, cred că și atâta. Da, mă, nu știu, mă. Chiar nu știu ce a gândit ăsta. E clar că am câștigat. I-am dat damage la turnul groază și acum mă apăr doar. Am ce mișto sunt cu skin. Bă, păi, dar nu stai, că la următoarea carte eu o să am iar cartea. Evoluția, adică. Trebuie să am grijă tot. Tot trebuie să am grijă, nu pot să zic, bă, câștig, nu știu ce, și după aia să-mi dea o groază de damage să pierd. Perfect. Da, egal, damage-ul de la ambele turnuri sunt egale, nu e o problemă. Mamă, cât damage au dat. Bă, ești prost. Bă, cât de broken, bă, nu te cremă, bă, uite și tu. Am dat de evoluția asta, dar eu am știut să... Am știut să o contrez, am știut să joc contra ei. Am gândit fiecare mutare, fiecare mișcare pe care am făcut-o. Că dacă nu o faci, n-ai grijă, ești dus. O greșeală trebuie să faci când îți spune eroare recrut și ești mort. Ești mort, tată. Aia mulți nu înțeleg.
Știu cum poți da așa, tată. Bă, coaie, vreau să fac dracu mai repede. Bineînțeles că pun pe ăsta. Am hai să băgăm. Da, mă, lejer. Așa cum dacă îi pun la poză. Fii atent că deja l-a pus în dificultate și nici măcar de recruții nu-s cu evoluție. Fii atent că ei n-aveau shield. Deci ei dădeau dash și lua unitatea din prima. Lua knight-ul ăla de îl căpea la cap. Din prima lua. Din 2 hituri luai și prost la cap. Băi, cum am dat seama, eu n-am spell mic? Bă, coaie, n-am niciun spell mic, ești prost? Cum pula mea, coaie? Dar iar îmi pune o coaie. Bă, n-am ce să bat la Goblin Barrel, ești prost la cap, goleu. Bă, dacă aveam un loc sau ceva, îl băteam, frate, pe ăsta. Na, hai, baftă.